Evo ovako, mi smo se odlučili večeras nešto novo. Znači, svi ste nas ispoštovali, stavili ste dar na ulazu. Ispoštovat ćemo kuma, starog svata, 3 sestre i 2 brata. Oni će da daruju sada i počinjemo sa muzikom i nema kraja. Ne stajemo nigde, ne najavimo ništa i idemo dalje. Ok? Kume, izvolite, na redu si da te ispoštujem tebe i starog svata. Kume, kaži, ti si na redu. Hvala za kumstvo, hvala za poštovanje, hvala za lepo veselje i za tvoje razumevanje. Hvala kume da si živi zdrav ti i tvoja porodica. I za sljedeću godinu da krstiš bebu. Da budemo živi i zdravi i da vidimo. Znači pravi kum, naš koki. Evo kum doneo nešto iz Švajcarske. Doneo nešto posebno. Šta je stavio u kartonu? To su 15 litara. 15 litara vina u jednoj flaši. Znači, ove 15 litara smo se odlučili večeras da ćemo to na krštenje da otvorimo i da onda popijemo. Do tada se ova flaša ne otvara, stavit će se u kelu da se čuva. Oni pokušavaju sada da otvaraju flašu da pokažu. Evo je. Brate. Ajde, ko može da je digne? Bravo. Bravo. Lepa flaša, Luis Alegre Rioja. To je od kuma za kuma. To je za starog kuma bilo. Evo dar za decu, za mladu i za mladoženju. Nešto malo, ali se vidi. I Valentino i mnogo poklona ima tu što se tiče. Da. Poklon od kuma za kuma. Evo isto tako jedna korpa sa poklonima. Šta god da je unutra sa njihove strane, znači predivno. I donesi mi flašu vina onu. In da heren garderobe. Ecco me kaže. O mie já se întoarce datoria. Može pesma. Idemo. Ajde, ko? Ajde, rumunski orkestar na radno mesto. Ajde. A dobiješ i ti jednu flašu od mene. Ne znaš, nisi znao. To je etiketa gore, od kuma za kuma, 17.6. Od srca za kuma Bojana. Svadba, okreni. Torče Doru. Od Galić, brate. Lepo vino. Început să meargă. Special pentru Gigănică și Mineasa. Yo!
Să vedem. Si minor, da? Am dat foc la toată karma, anele, anele, lele, astăzi te cu tu și drama, anele, anele, lele, tot ce a fost între mine și de tine, are dragoste, lele, astăzi cu bune te grei, anele, am dat foc la toată karma, anele, anele, astăzi te cu tu și dar anele, tot ce a fost între mine și de tine, marea dragostele, astăzi cu bune te grei, anele,
norocoasă. Asta-i nuntă de țigani. Țigani veni ale dani. Să-și ia dușmanii umbrele. Asta-i nuntă de lovele. Sai, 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 sai. Haina, haina, haina. Hai, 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 hai. Putușa, haina, haina. Bine, bine, moto. Ia-o ce spune. Ce vine asăra ca în vis și vă cântă David King. Generica e la fel, e Mistofa, o tăpăier. Asta-i nunta de țigani. De țigani mini ale tani. Asta-i nuntă de țigane. Îmi plac cu inimile. Ajde kume, idemo dalje. Marcel Cunja. Vratio kum 1600 dug i daruje kuma, zadužuje. No, 2000 od eura za kuma. Ajde kume, pesma za tebe. Idemo dalje. Ok, kumu će odmah još. $2000 zadužuje, 1000 poklanja za decu, 3000 eura od kuma. Hvala kume. Od njega malo, od kuma malo, od Boga više. To sa njegove strane. Hvala lepo. Idemo dalje. Koga hoćete? Ajde, David King. Da. Re major armonii, da? Băiatul, băiatul, ăsta e băiat. Băiatul, băiat, foarte unicat. Băiatul, băiat, ăsta e băiat. Băiatul, băiat, foarte unicat. Băiatul, băiat, ăsta e băiat. Băiatul, băiat, foarte unicat. Băiatul, băiat, ăsta e băiat. Băiatul, băiat, foarte unicat. Ha, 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 dragile mică, hei, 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 cum să vedem? Sai, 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 sai. Generica, generica, să ai viața fericită. Generica la baroane, este David la program. Generica, generica, să ai viața fericită. Generica la baroane, cântă David la program. Băiatul, băiat, ăsta e băiat. Băiatul, băiat, are unicat. Băiatul, băiat, ăsta e băiat. Băiatul, băiat, are unicat. Sai! Solo, solo! Pentru cumulenii 100, 200 pentru noi, 300 pentru țața, 400 pentru sumurate, 500 pentru bămată.
Daniela 600 pentru Cuma Maria, Cuma Maria. Vena, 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 hai să vedem. Inima mea îți cumpăr planeta și zamberică. Dragostea mea vreau să te câștig, că te-am îndrăgostit. Iubirea mea vreau să te câștig, că m-am îndrăgostit. Mireasa mea știi că te iubesc, că stau să toate diamantele le cumpăr pentru tine. Le cumpăr că meriți toată dragostea să o ții. Toate diamantele le cumpăr pentru tine. Le cumpăr că meriți toată dragostea să o ții.
starog svata. Isto tako jedna veoma lepa korpa. Smanji malo, molim te. Jedna lepa korpa. Ima i odela, poklon za decu. A ne Hugo Bosancuk za mladoga da ima da radi zato što nema odelo. Dva puta odela za mladu. I Svarovski poklon za mladu sa ogrlicom i sa, kako se kaže? I zadužuje gazdu sa 2000 eura. Može muzika za Baneta. Omije. Do Amid Labane, sa Trijež Bane, sa Natače Šenorok. Ajde, David King. Šao sutra da kopi. David, eće bojeca čekauta. Ajde, băieți, să trăiți. Da? Fama și dacă se poate, vă rog din suflet, puțin vă rog la voce, să cânt și eu puțin cum trebuie. Suntem și noi obosiți după atâtea zile de muncă. Am venit cu mare drag și cu mare respect la familia noastră, la sârbii noștri, să-i distrăm, să ne facem poftele, așa cum știe mai bine David King și Vlasi Tucitu. Iau! Sai! Zemene. Cu mine, da? Când încep eu. Am talent de milionar, de milionar, de milionar. Am talent de camerar, de camerar, de camerar. Am talent de milionar, de milionar, de milionar. Ai talent de oriunde la bar, oriunde la bar, oriunde la bar. Hai!
Și toată lumea pentru cea mai tare nuntă la Major Armonii. Hai mișcă-o! Hai mișcă-o! Da! Da mamma mo dui trimi te che nel mirino mi si su casino ve lascia samoro mare lascia samoro mare mamma mo dui trimi te che nel mirino mi te su casino ve hai non ci da spane lascia sempre fai cigani ne-am place nu să și banii de la noi ne-am plecat dentro s-a-ruși va-ți matare așa suntem noi țiganii ne-am place nu să și banii de la noi ne-am plecat dentro s-a-ruși va-ți matare hai mai din inima. Hvala stari svat, hvala kum. Sad imam 3 osobe sa strane Danijele, Ribana i njen muž Dragan, Danka i njen muž Nebojša i Verica i njen muž Zoran. Izvolite da dolazimo kod vas ili dolazite vi kod nas? Idemo kod Danke, kod Nebojše za stolom, oni hoće za stolom.
Mami, ți-am promis că-mi te duc la Paris și-ți fac toate poftele și ți-am toate hainele. Mami, ți-am promis că-mi te duc la Paris și-ți fac toate hainele și-ți fac toate poftele. Eforile astea mă invidiază, Adidas și venguții nu se demorează. Ta-ta-ta-ta-ta, am intrat în scenă, nu toți băieții ca romanele din lume. Eforile astea mă invidiază, Adidas și Versace nu se demorează. Ta-ta-ta-ta-ta, am intrat în scenă, nu toți băieții ca romanele. Nu se vede. Se mai mișcă două. Ea e Kim Kardashian, eu am nigerian. Uitat unde am plecat, am trăit printre golani. Stil american, soară cu Coco Chanel și lumea ne știe ca Kardashian. Ea e Kim Kardashian, eu am nigerian. Am uitat unde am plecat, am trăit printre golani. Stil american, soară cu Coco Chanel și lumea ne știe ca Kardashian. Fecurile astea mă invidiază, Adidas și Miguții nu se demodează. Ta-ta-ta-ta-ta, am intrat în scenă, când toți băieții care au venit cu el. Fecurile astea mă invidiază, Adidas și Miguții nu se demodează. Ta-ta-ta-ta-ta, intrat în scenă, când toți băieții care au venit cu el. Hai, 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 sai, sai, Serbia, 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 România, România, România. Sai, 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 sai. Hai, Serbia. Mami, ți-am promis că te duc la mari și-ți fac toate poftele și ți-am toate hainele. Mami, ți-am promis că te duc la mari și-ți fac toate poftele și ți-am toate hainele. Fecurile astea mă invidiază, Adidas și Versace nu se demodează. Pentru dinamică și Melasa, toată lumea, ușor. Eu și Ștefan, atâta. Ea e Kim Kardashian, eu am nigerian. Uitat unde am plecat, trăit printre golani. Stil american, soară cu Coco Chanel și lumea ne știe ca Kardashian. Ea e Kim Kardashian, eu am nigerian. Am uitat unde am plecat, am trăit printre golani. Stil american, soară cu Coco Chanel și lumea ne știe ca Kardashian. Fecurile astea invidiază, Adidas și Miguții nu se demodează. Ta-ta-ta-ta-ta, vine de scenă, cu toți băieții care au... Haide, haide!
Ai sunat și ani, nu am din zodian, uitam de unde am plecat, trăit printre morani. Stil american, soară cu compoșoare, și lumea ne știe pamana de gea. Stil ganesian, chiar-mi un nigerian, uitam de unde am plecat, am trăit printre morani. Stil american, soară cu compoșoare, ușoară. Fecurile astea mă invidiat, am bine stile cu cinice de motează. Până ne-ne-ne-ne, intră de scenă, cu toți băieții care au atenit multe. Fecurile astea mă invidiat, am bine stile cu cinice de motează. Până ne-ne-ne-ne, intră de scenă, cu toți băieții care au atenit multe. Mulțumim frumos! Mulțumesc, mulțumesc din suflet. Zochi, spune ceva? Spui nimic, că nu spui... Full power, tako je. Ha. Ha. Jesmo svi tu? Come on. Idemo, ajde. Neka kjene, lop, lop, lop. Zari ne peva 50 € za početak. Ti pa žaore nale na sari giri, oj. Oj, da viče moderno. Neka kjene, lop, lop, lop. Zari ne pene, oj, top, top, top. Ti pa žaore nale na sari giri, oj. Oj, da viče čelugo. Konkurencija, ne laki konkurencija. Direla, sreća joj padela. Ja, habibi, kaki na veo eđani. Neka nike sare, samo lake. Tako je zabavio specijalno. Evo vas ura. Čak, čak, tira. Čak, čak, tira. Evo vas prenese. Evo još prenese specijalno za braću, za familiju. Neka kjene, lop, lop, lop. Zari ne pene, oj, top, top, top. Ti pa žaoni nale na sari geri, oj. Oj, da vića čeludo. Neka kjene, lop, lop, lop. Zari ne pene, oj, top, top, top. Ti pa žaoni nale na sari geri, oj. Oj, da vića čeludo. Konkurencija, da ne lake konkurencija. Direla, sreća joj padela. Ja, habibi, kaki na veo eđani. Neka nike sare, samo
specijalno za familiju. Mnogo je, mnogo je. Tranquila, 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 tranquila. Posebno sužim, posebno godi, mora oj te ove mi godi. Posebno sužim, posebno godi, mora oj te ove mi godi. Tranquila, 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 tranquila. Samo ritam, Boki, namesti mi mikrofon, ovdje nema mutno, nema oštrine. Pojačaj oštrinu, skroz nema oštrinu. Tranquila, ajde, Jaša Bertan, ajmo deki. Fac ce vreau cu viața mea, nu mă dau pe lumea asta. Am nevastă mai frumoasă, ea mi-a dus norocul în casă. Fac ce vreau cu viața mea, nu mă dau pe lumea asta. Mai frumoasă, ea mi-a dus norocul în casă. Specijalno za Zokija, za moga brata.
Mercedes. Hai mă, Beco. M-a făcut lumea frumoasă, iula, iula, iula. M-a făcut lumea frumoasă, iula, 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 iula. Iula, iula, iula. Și ne ține chisă în casă, iula, iula, iula. Cu feroga la feriasă, iula, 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 iula. Iula, iula, iula. Și mă ține chisă în casă, iula, iula, iula. Cu feroga la feriasă, iula, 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 iula. Iula, iula, iula. Fac ce vreau cu viața mea, nu mă dau pe lumea asta. Am copii mai frumoși, să-i Doamne de sănătoși. Fac ce vreau cu viața mea, nu mă dau pe lumea asta. Am nevastă mai frumoasă, ea mi-a dus norocul în casă. Orate! Nici la mie băbătură, iula, iula, iula. Ca să cermecă mă fură, iula, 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 iula. Iula, iula, iula. Nici la mie băbătură, iula, iula, iula. Ca să cermecă mă fură, iula, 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 iula. Iula, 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 iula. Erjane, Erman, Erjan, Erjan, Erjane, Erjane, Erjan. Echo, echo, echo. Vine și să cântă cu dragoste multă. Vine și să cântă cu dragoste multă. Au, au, Da, dai să o sade, îți o striga.
To. Jaša. To. Moja sestra najdraža mi, najdraža od svih. Ispod krova male kuće, mi smo odrasli. Kao jedno i u dobru i u zlu smo mi. Hvala lepo. Ona je uz mene uvek kada odluzi. Sestro, carice, za tebe ću naditi se. Boki, pojače mikrofon. Najbolja, sestro, carice, za tebe ću naditi se. I krvako zagreva. Ti si sestra, Lepo. najbolja. Ajde. Specijalno za tvoje sestre. Go, go. Go. Za, za. Za, za. To je sloga, to je ljubav bez ljubomore. Od malena pa do dana se sredile. Sestro moja, nemoj nikada zaboraviš da na mene uvek možeš da se osloniš. Sestro, carice, za tebe ću dati se i krvako zagreva. Ti si sestro najbolja. Sestro, carice, za tebe ću dati se i krvako zagreva. Ti si sestro najbolja. Idemo popa. Sladak život živi, to na meni vidi se. Se puca se strela, magičnika cipele su oko mene. Ljubomornik ima sam, poruku im samo šaljem, baš je dobro i ti ja. Mene ljubav hoće, hoće me i pare, meni dobro ide dok se drugi žale. Muziku kad čujem, usajanje stopa. Opa, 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 opa. Mene ljubav hoće, hoće me i pare, meni dobro ide dok se drugi žale. Muziku kad čujem, usajanje stopa. Opa, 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 opa. Ajde. Ajde, Berkan! Ja sam uvek tamo gde je provod najbolji, da igram, da pevam, da me svako primeti. Su oko mene ljubomorni
ima znam, a moj osmeh samo kaže baš dobro i ja. Mene ljubav hoće me i pare, meni dobro ide, dok se drugi žale, muziku kad čujem, ustajanje stopa, opa, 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 opa. Mene ljubav hoće me i pare, meni dobro ide, dok se drugi žale, muziku kad čujem, ustajanje stopa, opa, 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 opa. Ajmo opet, daj mi hamol. Fac ce vreau cu viața mea, nu mă dau pe lumea asta. Am nevastă mai frumoasă, ea mi-a dus noroc în casă. Fac ce vreau cu viața, hai mă pupa, nu mă dau pe lumea asta. Am nevastă mai frumoasă, ea mi-a dus noroc în casă. Ha, ha, hai! Ochii! Super! Olepo! Ha, ha, hai! Specijalno za kopiju Dragan Žaurimbana! Ăsta-i stilul meu de viață, să beau până dimineață. Beau și ghiute, beau și joc, eu sunt omul cu noroc. Ăsta-i stilul meu de viață, să beau până dimineață. Beau și ghiute, beau și joc, eu sunt omul cu noroc. Am inima de piatră, inima de fier. Nu fugeți cu mine, sunt mai mare om în lume. Am inima de piatră, inima de laf. Nu fugeți cu mine, sunt mai mare om în lume. Eu pe șmecheria mea n-o dau pe toată lumea. Beau și gânduri, beau și joc, ăsta-i omul cu noroc. Eu pe șmecheria mea n-o dau pe toată lumea. Beau și gânduri, beau și joc, ăsta-i Dragan cu noroc. Am inima de piatră, inima de fier. Nu fugeți cu mine, sunt mai mare om în lume. Am inima de piatră, inima de laf. Nu fugeți cu mine, sunt mai mare om. Fac ce vreau cu viața mea, nu mă dau pe lumea rea. Am copii mai frumoși, să ne-i Doamne sănătoși. Fac ce vreau cu viața mea, nu mă dau pe lumea asta. Am copii mai frumoși, să ne-i Doamne sănătoși.
Dragana. Însoarce n-ai că ionele, mai ionică la mai, că ești și nărcă la floarele, mai ionică la mai. Însoarce n-ai că ionele, mai ionică mai, că ești și nărcă la floarele, mai ionică la mai. Vremea strânsă îmbătrânești, de-i goliță n-ai călă, și nu mai generești, mai ionică la vremea strânsă îmbătrânești, de-i goliță n-ai călă, și nu mai generești, mai ionică la Hvala lepo. Hvala lepo. Dečki, pucite me malo. Idemo kod tetka Ruže za njenim stolom. Jedna pesma. I onda moj prijatelj Saša. Došla njegova prijateljica. Pustiš trajš. Piki, pozdravite Piki. Perfecțiunea de cei Caruja, copiii ei. Africa mică morca mâine și mă-ngrapă au că bună ghine Poți să-și tragi. Și plângerul mi-a de mine au și mă groapă și mă groapă capul și plângerul mi-a de mine. Hai mă, Pedro! Caruja de copiii ei, să trăiască ceica noastră. Au am lucrat și-am mânecă jidii. The
străinătate fără soră fără trage. Am lucrat că am lucrat bine, străinătate fără soră fără face. Hai-o, Pedro, hai-o. Guardo focul străinătatea că ea mi-a mâncat viața mea. Nu și Doamne pentru cine am lucrat astăzi, lucrat astăzi, nu știu, Doamne, pentru cine hai mă, ca la Urovița, može. Am ajuns la grei, am ajuns să vă duc dorul, am ajuns să nu mă ia somnul. Am lucrat cât am putut, că-și frumoasă ne-am făcut. Am lucrat eu pentru toți, pentru copii și nepoți. M-aș ruga, Doamne, de cine vrei să faci o pare bine, să-mi ții bine bănătuțe, pe copii și pe nepoți. Am lucrat cât am putut, că-și frumoasă ne-am făcut. Am lucrat eu pentru toți, pentru copii și nepoți.
bun. Mândra mea frumoasă, ea e șoafenioasă, să mă te sărute, ce control s-au bun. Că gurița ta măi, dar-e imediat, nu știu cum să fac să-ți aduc acasă. Că gurița ta, dar-e imediat, nu știu cum să fac să-ți aduc acasă. Să-ți aduc acasă, că gurița ta n-are nimeni ea. Nu știu cum să fac să-ți aduc acasă, că gurița ta n-are nimeni ea. Și-a să vin de seară, să te iubesc seară, ca să fiu de sat, să vin una mea. Ca să vin de seară, să te iubesc seară, abia-i gura mea, că mor după ea. Sad naš prijatelj Saša, desi lepi moj. Za našeg Saleta i za njegovu familiju, za njegovu rodbinu, za njegovu čerku. Da su li živi, zdravi, blagosloveni. Apuno! Ima neka tajna koja i nas čeka, da će naša ljubav trajati do veka. Ima neka tajna koja i nas čeka, da će naša ljubav trajati do veka.
Svake noći ja zbog tebe volujem, a u zoru svoje boli ne krije. Svake noći ja zbog tebe volujem, a u zoru svoje boli ne krije. Da te volim ne bih se da dođe, neki kum slađan. Zašto srce moje danas danima, kad zbog tebe mlada pati noćima. Zašto srce moje danas danima, kad zbog tebe mlada pati noćima. I da te volim i ne bi smela nikako, ali ja te volim svakako. Otvori, još otvori. I da te volim i ne bi smela nikako, ali ja te volim svakako. Kalorije, dinarije, ovaj tučre. Kalorije, dinarije, onaj tučre. Čičavaro, per tebe. Čičavaro, per tebe. I da te volim i ne bi smela nikako, lučalo ja te volim svakako. I da te volim i ne bi smela nikako, lučalo ja te volim svakako. Otvori, malo je mutavo. Otvori. I još mi daj mi gema. Specijalno za čoveka i za njegove prijatelje, i za njegove goste, i za njegovu porodicu, i za njegovu decu.
Pozdrav, evo i za tebe. Svaka čast. Boki, Butavo. Posveti me ovaj i da ideš u leta. Kaži samo ima želju. Sve malo. Ispećemo za Sašu. Svirajte mi, dajem dušu svoju, da zapevam ovu pesmu moju. Pela sam iz duše za druge, sad su moje oči pune tuge. Pevala sam iz duše za druge, sad su moje oči pune tuge. Ajmo opet onu moju tužnu, hej svirači, dajte mi cemol, jer umalo sve tužnije zvuči. Neka pesma kaže
dušu mučiš, zato dušu moju mučiš. Ajmo opet za onu moju tuđunu, hej svirači, dajte mi cebol, jer umalo sve tužnije zvuči. Neka pesma kaže šta to dušu muči, šta to dušu moju muči. Priđite vi, daj dušu svoju da zapevam ovu pesmu moju. Pevat ću vam dok zora ne svade, ove noći naše su kafane. Pevat ću vam dok zora ne svade, ove noći naše su kafane. Ajmo opet onu moju tužunu, ej svirači, dajte mi cebol, jer umalo sve tužnije zvuči. Neka pesma kaže šta to dušu muči, šta to dušu moju muči. Pesma kaže šta to dušu muči, šta to dušu moju muči. Idemo i dalje za Sašu, za prijatelje i za sve goste. Još me osveti me pogutova kolka. Čekat ću te tamo gde počiva ljubav. Moraš da se vratiš, zemlja je ogromna. Još ću biti mlada, jača i ona, dok se tebi nada. A ne mogu ti se vratiti, jer ti nisam ostavila. Niti ću ikad nekom biti ono što sam tebi bila. A ne mogu ti se vratiti, jer ti nisam ostavila. Niti ću ikad nekom biti ono što sam tebi bila. Može veliki aplauz za našu Natašu Matić. Hvala od srca. Si živa i zdrava, 100 godina. Hvala, hvala.
sjećam se ko juče rastanka sa tobom. Reći što se muče da mi kažu s Bogom. I pamtit ću boju ogleda do leda, lijeto srce ko sneg usred leta. A ne mogu ti se vratiti jer ti nisam ostavila. Niti ću ikad neko biti ono što sam tebi bila. A ne mogu ti se vratiti jer ti nisam ostavila. Niti ću ikad neko biti ono što sam tebi bila. Elit, o mai jucător profesional ție cu Iectan.